Ne-am întors în direct, știrea despre care am făcut vorbire în prima parte a emisiunii. PSD și PNL decid dacă bat palma pentru o guvernare. Domnul Ciolacu, două puncte. Negocierile nu pot fi, atenție, negocierile, mă rog, cu liberalii, nu pot fi altfel decât ponderile parlamentare. Nu am discutat cu Iohannis. În traducere liberă, vrem să negociem cu liberalii numărul de ministere în viitoarea guvernare pe baza prezenței în actualul Parlament, unde PSD-ul are sensibil mai multe mandate decât PNL-ul. Și, și această propoziție de final are tâlcuie. Nu am discutat cu Iohannis. Asta în contextul în care foarte multă lume vehiculează ideea, bineînțeles fals, cum să fie așa, precum că domnul Ciolacu ar fi într-o relație de apropiere politică, virgulă, cu Palatul Cotroceni. Vreau să vă spun două lucruri importante. Primul, a luat foc foarte multă lume, a luat foc, mare parte dintre cei care se uită la emisiune, la povestea asta cu prezentarea lui Ion Iliescu, Constantinescu, Băsescu și Iohannis. Oameni buni! Mi-a zis cineva, hai mă, te rog eu frumos, de ce îi dai? Pentru că sunt votați ca președinți ai României, unul după celălalt, timp de 31 de ani. Punct. De-aia îi dau. Și pentru că se discută despre ce fel de români... Apropo, am afișat telefoanele. Sunați, prieteni, emisiune necenzurată. Ce vreți? Republică parlamentară sau prezidențială? Punct. Pentru că discuția este provocată public de PSD. Și al doilea lucru important este că domnul Raul Pătrașcu, fiind după ce e liberal sau înainte de a fi liberal, cum vreți, este directorul unui spital care l-a solicitat în mod urgent. A plecat din emisiune, mi-a spus în pauza publicitară, Tudor, am plecat. De fapt, i-a spus lui Paul, producătorul domnului Filimon, bă, am plecat, îmi pare rău, băieți, nu mai am cum să stau, mă cheamă în spital. Corect. Adică mă cheamă, era în spital și îl chema la treabă. Domnul Coarnă și domnul Stoica și domnul Rădulescu. Am pus o întrebare înainte de publicitate, dacă vreți să le răspundeți celor de acasă. Întrebarea era așa. Cum puneți problema, dragi politicieni, să guvernați 7 ani, să faceți alegeri parlamentare separate, fiecare dintre PSD și PNL să obțină cât mai multe voturi, dar președintele ar putea fi candidat unic al acestui uriaș conglomerat politic PSD-PNL. Domnul Coarnă. Extrem de simplu, dacă modificăm Constituția și transformăm România, constituțional vorbind, prin referendum, în Republică Parlamentară, atunci lucrurile se așează în logicul firesc. Parlamentul majoritar decide cine va fi președinte. Nu este nimic așa de fantastic. Adică nu va mai fi ales de popor. Păi dacă modificăm Constituția în sensul Republicii Parlamentare, adică Parlamentul alege președintele, este logic o majoritate alege președintele. Și atunci, în această ipoteză pe care dumneavoastră ați enunțat-o, nu există altă soluție. Bravo! Domnul Titi Stoica. Eu cred că, virgulă, colegii mei de la PSD nu cred că știu ce își doresc. În această logică pe care dumnealor o propun... Nu, vorbiți despre ce vă doriți dumneavoastră, că noi știm ce ne dorim. Vorbiți despre ce vă doriți dumneavoastră. Dacă îmi dați voie să ne dorim noi. Da, vorbiți despre ce vă doriți dumneavoastră, nu despre ce ne dorim noi. Sunteți ofițer de carieră, știți că trebuie să aveți o disciplină și asta din disciplina, dar rugămintea mea ar fi să vorbiți despre ce vă doriți dumneavoastră și eu vă mulțumesc. Eu vorbesc despre ce consider eu și spun opinia mea sinceră și directă. Nu cred că știu ce-ți doresc și o să-mi duc ideea până la capăt, fiindcă în această logică ar trebui să existe un control logic, un mecanism de control prin care cetățenii să poată demite, să poată controla Parlamentul, fiindcă acum în această logică semiprezidențială avem posibilitatea ca reprezentanții poporului să-l suspende pe președinte și mai apoi ne întoarcem la popor prin referendum și ei hotărăsc dacă rămâne sau dacă este președinte. Domnul Stoica, în republicile parlamentare este rezolvată problema pe care o ridicați, Parlamentul cel care îl alege, îl și demite. Corect. Și nu mai există atunci un mecanism de trebuie să existe și un mecanism de control mai puternic din partea poporului asupra parlamentului pe cale logică. Aveți fractură de logică. Păi Parlamentul este reprezentantul poporului, domnule parlamentar. Este reprezentantul poporului, dar
Aveți o cultură de logică. Dumneavoastră vă doriți, domnul Stoica, dumneavoastră, Aurul, vă doriți continuarea mecanismului acesta cu semi-prezidențial, adică alegerea președintelui de către popor, dar care de fapt să fie, așa cum e acum, de 31 de ani, încorsetat într-o Constituție în care nu e nici cal, nici măgar, nu poate face aproape nimic? Probabil că ar trebui să avem o dezbatere sănătoasă în mediul, mă rog, și cu cetățenii și să vedem exact care e cea mai bună formulă. Într-adevăr, toate cele trei formule de care s-a făcut vorbire funcționează oarecum destul de bine în mai multe state ale lumii și ale lumii civilizate, în special dacă ne referim aici la Europa. Merg la Gabi. Probabil că cel mai bine ar fi totuși să avem poate o republică prezidențială. Aici ar fi discuția și dacă nu am putea reveni la monarhie. Văd că această soluție este mereu omisă atunci când facem vorbire de modificare ale Constituției. Iartă-mă o secundă, Mitică. Dumneavoastră, domnul Stoica, pe persoană fizică, să-l cităm pe Evanghelie, ați dori, dacă s-ar pune la vot, să se întoarcă România la statutul de monarhie? Dacă asta, eu personal înclin să spun că da. Și mai vin și acum că tot vă place sinceritatea. Vă spun sincer că de câte ori am fost dezamăgiți, cred că și dacă am trage la sorți un președinte, bineînțeles, care să întrunească anumite condiții, să aibă, eu știu, un anumit nivel de studii, o anumită vârstă și așa mai departe, și să facem și un test. Foarte interesant. Cred foarte că am interesant. Avea șanse mai mari să dăm peste un președinte iubitor de țară decât cu alegerile pe care... Cred că știți că după socotelele mele, care sunt de multe ori foarte precise, sunteți primul lider autentic din structura de conducere AUR care vehiculează ideea unei monarhii. Nu, să știți că sunt mai mulți colegi. Eu n-am auzit până acum, îmi cer scuze. Nu fac parte din structura de conducere AUR, sunt un membru simplu și deputat ales în circunscripția. Niciodată un membru de partid care poartă în piept așa ca dumneavoastră în semnul oficial al demnității de deputat nu e membru simplu, domnul Stoica, să nu ne jucăm cu vorbele. Vreau să fac și eu o precizare. Vă rog. Din perspectivă, eu sunt de acord cu domnul Stoica, putem discuta tipul de abordare, monarhie constituțională, o republică, de care tip m-am explicat că sunt cele trei tipuri, prezidențial, semiprezidențial și parlamentar. Dar din perspectivă juridică constituțională, monarhia constituțională are același atribut ca și un președinte de tip parlamentar, într-o republică parlamentară. Monarhia, regele domnește, dar nu guvernează. Am ajuns de la regele guvernează la regele domnească. Asta este, dar are prestanță. Are o altă prestanță. Am înțeles. Paule, în timp ce discutăm, mai dăm, te rog mult, pentru că vreau să fie lumea cât mai conștientă, cei de acasă, cele 10 măsuri, stai o secundă, Paul, cele 10 măsuri le-am primit de la domnul ministru Budei și îi mulțumesc încă o dată, pe care PSD-ul le-a pus pe masa dialogului cu liberalii. Ministru bun al muncii, poate printre cei mai buni ministri ai muncii, Marius Budei. Mie e un tepe, e un moldovean care mie îmi este foarte drag. O să le vedeți în timp ce vorbim, dar nu acum. Stai puțin că spun eu, Paul, când să-i dăm drumul, pentru că acum vreau să-l vedem pe Gabi și să fac o precizare pe Gabi Rădulescu. Dumnezeu să-l odihnească taicăsu, a fost nu doar și este un prieten de-al meu și de-al lui Mitică. Adi Rădulescu a fost consilier al unui președinte al României. Nu acesta, ci domnul Traian Băsescu. Am stat de vorbă cu Adi de multe ori despre ce înseamnă să fii în echipa unui președinte. Nu o să dau acum din casă, cum se spune, să discut despre ce vorbeam cu Rădulescu senior. Dar, vă spun așa, este foarte complicată discuția pe care o generează domnul Stoica, nu pentru că procentele ar fi bara-bara, ca să spun așa, între republică și monarhie, pentru că eu știu, sau mă rog, intuiesc cam care ar putea fi în cazul în care s-ar pune în discuție. Dar problema e alta. Problema e ce faci în țara aceasta în momentul în care vrei să schimbi Constituția, de așa fel încât nimeni să nu se simtă dat la o parte și să nu se simtă luat la mișto, ca să o iau așa mai pe scurtătură. Bun, te întreb, Gabi,
Cum este să mergi în fața națiunii să spui vrem să facem alegeri parlamentare separate, republică parlamentară, iar președintele să fie ales de cel care obține mai multe mandate? Atenție la întrebare, că nu e simplă. Dă puțin imaginea, George, aici vorbesc cu domnul regizor de transmisie. Oameni buni, nu e simplu, pentru că PSD plus PNL vor să guverneze 7 ani, timp în care se fac alegeri separate. Vedeți cine dintre domniile lor obțin mai multe mandate, adică PSD-ul sau liberalii, se reunesc în guvernare, dar pe algoritmul dat de alegeri. Eu am pretenția că mă mai pricep așa un pic și la politică și la presă, n-am auzit nicăieri în lume. Adică în lume există țări conduse cu pistolul mitralieră Kalashnikov. Există țări monarhii. Există țări precum Statele Unite sau, mă rog, doamne, președintele este premier. Există țări precum Germania unde președintele nu știe, întrebi 100 de români cine e președintele Germaniei, nu știe unul. Premierul, cancelarul, îl știe toată lumea. Vă întreb, domnul Rădulescu, cum comentați povestea aceasta care în spațiu public este unică după 31 de ani, hai să spunem democrație ca să nu supărăm lumea? Probabil dacă se va ajunge să fim o republică parlamentară, așa cum spunea și domnul Coarnă, e realizabil. În cazul în care vom rămâne cu această formă de organizare pe care o avem acum, este imposibil să cred că cele două partide mari vor merge cu un candidat unic la prezidențiale și avem și exemplu din trecut al USL-ului, care prevedea un candidat unic și știm ce s-a întâmplat. Nu a funcționat până în alegerile parlamentare acea alianță. Asta e părerea mea personală. Am înțeles. Vă întreb repede, dacă vreți să răspundeți repede, dacă pe finalul emisiunii sunteți dispuși toți trei să răspundeți necenzurat unor întrebări pe care nu le știe nimeni, venite direct de la telespectatori. Domnul Coarnă. Vă rog, da. Sunt domnul Stoica. Cu siguranță, da. Domnul Rădulescu. Cu sigur, da, sigur. Deschideți telefoanele. Primul telefon în direct, o întrebare adresată cui vreți de pe ecran sau tuturor. Am înțeles. Mai devreme îmi spunea domnul Coarnă de PSD și PNL că dacă o să meargă bine totul, să stea, poate să stea și 100 de ani, nu mai contează. Și spunea cineva, pe și atunci ce facem, domne, partid unic? Păi partid unic e de la Revoluție până acum, domnule, că e aceeași gașcă. Iar domnul Coarnă... Întrebarea, Bogdan, întrebarea. Păi nu, domnul Coarnă a luat-o pe urmele lui Codrin Ștefănescu, care era trompeta lui ăsta, lui Dragnea, și acum dumnealui a luat-o trompeta lui ăsta, lui... Închideți-i telefonul, Bogdan. Domnul Coarnă, vă rog mult, i-am închis telefonul, lăsați-mă pe mine să gestionez ca moderator. Nu! Scopul emisiunii nu e să jignim nici unul dintre invitați. Au eleganța să stea să răspundă necenzurat la întrebările voastre. Bogdane, iartă-mă. Următorul telefon... Este opinia omului pe care o respect. Eu nu mă simt deloc jignit. Bine, dă-mi voie mie să moderez că... Nu știu cine e la telefon, Paul. Gheorghe din Maramureș. Da, zi. Să trăiască domn Barbu și invitații dumneavoastră. Întrebarea, Gheorghe, scurt. Vreau să spun ceva lui domn Coarnă. Nu. O secundă. Hai, mă. E prietenul meu. În 83, când a fost acolo, când a început Casa Poporului, am fost acolo. Ok. Pă bune, acum vreți să vă depănați amintirile în emisiunea mea, Ghiță? Și era unul domn Bernesti care verifica de la securitate din Singer, de la noi, verifica toată lumea. Am fost acolo. Gheorghe, cât de tare te iubesc, emisiunea are alt scop. Întrebări pentru politicieni, că dacă vă depănați tu și cu Coarnă amintirile de la Casa Poporului, s-a terminat emisiunea. Următorul telefon. Era interesant că ziceau ceva de securitate, da. Ce spuneți? Era interesant că la un moment dat zicea domnul ceva de verificări de la securitate. Da, se făcea verificări profunde atunci, domnul Stoica, dar toată lumea știe. Nu e ceva nou pe frontul de vest. Domnul, iartă-mă, cine-i Paul? Domnul Anton, în București sunteți în direct. Bună ziua, domnul Barbu. Întrebarea. Întrebare. Pentru oricare invitație dumneavoastră, în cazul unei republici parlamentare, cum m-au spus invitații dumneavoastră, da. Domnul Băsescu, Iliescu, Iohannis, Constantinescu, pot fi numiți președinții României în noua republică parlamentară? Vă mulțumesc.
Foarte tare întrebarea, pentru că se schimbă Constituția și pot redeveni președinți chiar dacă au două mandate. Bă, foarte tare, la asta nici nu s-a gândit nimeni. Ia zi, Mitică. E o problemă de lege. Dacă Constituția, să spunem că va accepta lucrul ăsta, va fi modificată și o să permită, da, dacă nu, nu. Acum să vă spun ceva. Dă stop cadru aici. Oprește-te, Mitică, puțin. Dă stop cadru. Oameni buni, pot redeveni președinți dacă se schimbă? Nu, atenție mare ce v-am spus. Dacă noua Constituție o să prindă un articol în care o să stipuleze clar că foștii președinți nu vor deveni. Eu vreau să vă spun că e vorba de reglementare aici și sunt convins că o să vină un articol care să stopeze lucrul ăsta. Ți-e frică de Traian Băsescu ca de dracu, Mitică? Traian Băsescu a fost cel mai nociv președinte. Lăsați-mă cu Traian Băsescu. Ți-e frică ca de dracu? Nu mi-e frică de absolut deloc. Păi de-aia puneți articolul ăsta ca să nu vină... Nu, domnul Constantinescu, nu. Haideți să vedem dacă se realizează lucrul ăsta în primul rând. Bine, vrei să răspunzi, Gabi, la întrebarea omului? Păi, sunt de acord cu ce a spus domnul Coarnă, nu? Foarte legea. Tare. Titi, domnul deputat. Păi, breaking news. S-ar putea ca FSN-ul să revină sub aceeași cupolă și cu primul președinte pe care l-au dat țării, dacă îl mai ține Dumnezeu. Eu spun că pentru România ar fi bine dacă ar putea fi domnul președinte. Haideți, dacă noi credem acum că o să vină din nou Iliescu președinte, înseamnă că avem o problemă de rațiune fantastică. Trebuie să mergem la un control între psiholog și psihiatru. Nu, vă rog. Există o posibilitate, fiți-o serios. Dacă aș gândi așa serios... Îmi cer scuze că am provocat o astfel de dezbatere. Următorul telefon. Hai să fim serioși. Că... Da, suntem serioși. Gigi, o secundă. Gigi, Nolt, întrebarea. Da, în legătură cu Republica. Așa. Bun. E un lucru foarte bun, numai dacă a luat parlamentar din Germania. Nu de la noi. Ați înțeles? Calitatea lor e n-ai mai nicio mare. Întrebare, n-ai nicio întrebare pentru distinși și invitații? Nu, asta e întrebarea. Să schimbăm parlamentarii, să-i luăm din Germania, ca să aleagă ei un președinte. Îi pune o întrebare. Din... Avem un președinte din Germania. Ce ziceți? E bine? E foarte bine. Vă întreb, avem președinte din Germania. Ce ziceți? A răspuns omul, dar te faci că n-auzi. A zis că e foarte bine. A zis că e foarte bine. Și nu e din Germania, dacă mă ta trebuie să mai investi ceva. E din România. Am înțeles și lucrul ăsta. Spre deosebire, noastră, chiar am învățat. Eu chiar am învățat să știți. Dacă dumneavoastră credeți că e bine, eu vă respect opinia. Pentru mine nu e bine. Știi că electoratul nu... E axiomă, Mitică. Electoratul nu crește niciodată. E mai bun ca dumneavoastră, oricum. Mersi mult de tot. Mersi mult. Îi spuneam domnului deputat Coarnă, ceea ce știe mai bine ca mine, că acum e deputat de Călăraș, că electoratul nu greșește niciodată și că nu poți să intri într-o polemică niciodată cu un elector. Da, am dreptul la opinie și eu. Absolut! Emisiunea asta găzduiește, Mitică, tu știi. Și eu votez, domnule Barbu. Să înțeleg, o să semnați și dumneavoastră pentru demiterea domnului Iohannis? Eu dacă fac tot nu e bun. Eu fac ceea ce cred eu de cuvinte la momentul potrivit și oportun, ok? Am înțeles. Da. Gabi, vrei să intervii pe provocarea de la telespectator? Un prim pas, eu am spus și mai devreme, domnul Barbu, ar fi reducerea numărului de parlamentari. Așa ar crește și calitatea parlamentarilor. Păi te rog eu, Găbiță, te rog eu frumos, lasă-mă dracu, doamne, iartă-mă că ne aude. Știți că eu sunt de acord cu Gabi aici, sunt de acord cu domnul Rădulescu aici. A fost de acord. Haideți să o punem mâine în plen și să votăm pe repede înainte. Bravo. Cum se face. Bravo, Cipriane. Bravo, Cipriane. Punerea în egalitate a referendumului din 2008-2009. Este o decizie politică, știți mai bine decât mine. Eu m-am exprimat un punct de vedere personal în calitate de simplu cetățean. Bravo. Opriți-vă să dăm drumul la întrebări mai departe. Zi, Paul. Uite, să facem un parteneriat acum și să punem presiune fiecare în partidul pe care îl reprezintă. Să vină și o decizie politică. O secundă, că avem un telespectator care vrea să vorbească cu noi din Baia Mare, ai spus? Domnul Ioniță, Baia Mare, sunteți în direct, mă auziți? Da, vă aud foarte bine. Am o rugăminte, rămâneți 2 minute, maximum 3, vin la dumneavoastră înapoi în Maramureș ca să puneți o întrebare invitațiilor, bine? Mersi. Ne-am întors în direct la Baia Mare. Domnul Ioniță, sunteți în direct, așa cum v-am promis, vă ascultăm întrebarea pentru invitații.
Am urmărit cu atenție emisiunea dumneavoastră și vreau să întreb pe domnii parlamentari cine îi mai controlează dacă se întâmplă asta cu Republica și asta, că acum nu bagă în seamă poporul și dacă îi să modifice Constituția, cine îi mai trage la răspundere? Foarte tare întrebarea, mersi mult de tot, domnul Ioniță! Păi, domnule Barbu, sunt trei puteri în statul român, nu? Legislativ, juridic și executiv. De la Montesquieu încoace, ele se controlează una pe alta. Așa trebuie curăită Constituția. Acum faci mișto de mine, faci mișto de mine sau de telespectatori? Faci mișto de lui, că vorbesc serios. Care e puterea care vă controlează într-o republică parlamentară? Că eu nu știu, spune-le tu oamenilor. Trebuie să se controleze între ele. Nu trebuie o putere să controleze o altă putere, că atunci creăm dictatură, dacă nu înțelegem răspunsul. Fix așa, bravo, corect. Putem să creăm dictatură și la revedere, întoarcem în 87. Deci, să înțeleagă lumea, puterea judecătorească în cazul unei republici parlamentare controlează parlamentul? Se controlează între ele puterile. Bravo, domnul Ioniță, ați auzit, da? Domnul Stoica. Teoretic așa este. În realitate, lucrul acesta nu se întâmplă. Inclusiv atunci când Parlamentul a încălcat Constituția și Curtea Constituțională a dat o decizie definitivă și irevocabilă în acest sens, nu există sancțiuni. Nu se întâmplă absolut nimic. Nici măcar nu sunt termene clare în care să specifice clar ce se întâmplă când ceva este neconstituțional și să se îndrepte cu celeritate acel lucru. Da, domnule Stoica, sunt termene în Constituție pe decizii neconstituționale 45 de zile. Sunt termene, dar v-am zis, hai să citim mai atent. Stați un pic, au trecut 45 de zile, au trec imediat. Da? Și nu s-a întâmplat nimic cu acea moțiune. Haideți să nu luăm. Am înțeles, domnul Stoica. S-a întâmplat, guvernul a fost deporat. Haideți să răspund. Vă rog eu, haideți să răspundem omului de acasă, domnul Stoica. Vorbeți omului. Poporul ar trebui să aibă un mecanism de control. Părerea mea că tot suntem în secolul în care suntem și avem aceste instrumente la dispoziție de tehnică, mă refer, să poată printr-un referendum online sau strângere de semnături online simplu atunci când o majoritate parlamentară devine toxică și nu-și respectă promisiunile din alegeri, să poată să fie adusă din nou în fața poporului. Am înțeles, e perfect. Gabi Rădulescu, aceeași întrebare. Vor lucra niște specialiști la aceste modificări ale Constituției și ele vor fi prezentate poporului. Dacă ceva nu va fi în regulă, referendumul nu va trece și punct până la urmă. Corect, asta e soluția. Domnul Rădulescu, vă ajut eu dacă vreți să răspundeți la întrebare, dacă îmi permiteți un mic ajutor din umbră. În republicile parlamentare, controlul asupra Parlamentului nu poate fi asigurat de președinte, că e ales de Parlament, poate fi asigurat numai de popor prin alegeri. Ceea ce în România va deveni o utopie, pentru că cei care vor avea majoritatea nu vor organiza alegeri. Nu e adevărat, domnule Barbă, pentru că mecanismele constituționale trebuie schimbate. Dacă trecem de la tipul ăsta de republică semiprezidențială la parlamentară, vor fi schimbate mecanismele. Și care va fi mecanismul de control al Parlamentului, iertați-mi în cultura? Schimbăm sistemul de drept. Unul dintre o soluție ar fi cea pe care ați enunțat-o dumneavoastră. Dar ea nu înseamnă că nu se poate. Nu trebuie să fim fataliști acum. Am înțeles. Nu, domnule, stai puțin, mitică. Fapt că se poate o dovedește Germania, care e republică. Germania, Italia, Elveția. Știți cum se alege în Elveția președintele, domnule Barbu? Poftim? În fiecare an președintele ales de parlament are mandat de un an. Vreau în să Elveția. Vă spun că dacă tot mergeți la Elveția, pe mine nu mă puteți trage cu preșul, că am 83 de chile măsurat dimineață. Ăia și la prețul la gigacalorie fac referendum. La nivelul tuturor structurilor teritoriale fac referendum în Elveția, domnul Coarnă. Acolo poporul conduce. E un alt fel de mandat acolo. Absolut. Bună ziua, sunteți în direct. Asta? Maria la Focșani, întrebare pentru invitați. Alo, Maria? Înainte să merg la Gheorghiță, la Roman, zic așa, că îmi spune Paul și bine... La Roma! Roma, cetatea eternă. Bine, îmi cer scuze. La Roma, înainte să merg la Roma, îmi zice Paul, băi, Tudore, nu se poate că ești bun creștin. Zi, bă, frate, la mulți ani, corect. La mulți ani, Mihai și Gavril. Uite, vedeți? Un milion de suflete! Români adevărați își serbează, pe vreme de pandemie, din păcate, onomastica azi, să le dea Dumnezeu și măicuța Domnului. Mihai Viteazul, care a întemeiat statul unitar român, a fost primul
Nu? Om care la 1600 a unit cele trei provincii. Bine, dacă vrei discutăm o dată despre Mihai Viteazu, care condomtier fiind, dar las că asta discutăm altă dată, nu acum. Știți că, știți că se spune că, se spune că era armân? Adică macedon. Da? Da. Repet, despre asta discutăm, discutăm altă dată. În Italia, la Roma, bună seara. Bună seara, domnul Barbu. Întrebare pentru invitați. Bună seara. Opriți sonorul televizorului acum. Acum îl opresc. Vă rog. Bună seara, m-a auzit? Te aude toată România zi. Întrebare pentru invitați. Auziți, eu aș vrea să întreb pe domnul invitat, chiar în țara aia noastră, eu sunt plecat de 25 de ani, chiar în țara aia nu se găsește un român să conducă țara? Chiar nu există un român? Dar nu e român domnul Iohannis? Domnul Barbu, stăm să ne gândim așa, este român de etnie germană, ceea ce noi suntem un popor creștin ortodox, un popor creștin ortodox. Am o rugăminte, haideți să nu ducem discuția pe o pantă pe care și-o doresc foarte puțin electoratul oameni. Electoratul are întotdeauna dreptate, domnule Barbu. Electoratul așa am spus că electoratul are dreptate. Atunci cine conduce țara? Ori o conduce dumnealui, ori o conduce. Știți unde, știți unde e născut domnul Emil Constantinescu? Apropo, nu mă interesează, pe mine nu mă interesează asta. Chiar în țara aia, nu se, noi vrem să ne întoarcem acasă, suntem plecați de 25 de ani, de 30 de ani, nu ne putem întoarce. Electoratul, eu nu sunt PSD-ist, dar electoratul, care ați spus dumneavoastră că țara o conduce electoratul, așa, a câștigat PSD-ul. Spuneți-mi un lucru. Domnul Iohannis se joacă cu nervii oamenilor. Spuneți-mi un lucru. Între cele două variante aflate în dezbatere, deja puse în dezbatere acum, Republică Parlamentară sau Republică Prezidențială, în care poporul să-și aleagă președintele, dumneavoastră personal, pe care ați agrea-o? Eu aș agrea-o pe prima. Aia cu Parlamentul. Cu Parlamentul, dar sunt prea mulți parlamentari la noi care mănâncă. Mănâncă banii statului, când noi plătim impozite. Eu, spre exemplu, sunt plecat în Italia și plătesc impozite. Foarte tare. Îi plătesc impozite. Foarte tare. Spune-mi, te rog mult, ce vrei tu? Spune-mi ce vrei tu care să fie important pentru românii plecați din țară, în bejanie, după loc de muncă. Spune ce vrei tu. Noi am vrea să ne întoarcem în țară, dar vrem ca țara să fie condusă de oameni. De oameni. Iohannis văd că face cărțile la alții. Noi, electoratul, am ales PSD-ul, nu? De ce nu l-a lăsat pe PSD să conducă? Mulțumesc mult pentru... De ce nu l-a lăsat? Mulțumesc mult pentru tele... Vreau o întrebare la domnul Cochelari, care e acolo. Da. De jos. Da, da. Că este un băiat foarte inteligent. Da. Auziți, chiar nu este în țara asta cineva să conducă țara așa cum scrie la carte? Mulțumesc mult pentru întrebare, publicitate. Revenim cu răspunsul lui băiatului cu ochelarii de acolo de jos, un băiat simpatic care de fapt este deputatul AUR, domnul Stoica. Revenim imediat. Ah, nu! Mai grav, n-am văzut că ai ochelari, mitică! E vorba de Dumitru Coarnă! Bine, revenim la amândoi imediat și la Gabi Rădulescu. Industria sârmei, Câmpia Turzii. Iulian, ești în direct. Bună seara, domnul Barbu. Întrebare pentru invitați. Dacă se va ajunge la schimbarea Constituției, la modificarea Constituției, măcar să facem cumva să scăpăm de securiști, de comuniști și milițeni, să nu ne mai conducă ăștia care ne conduc deja de deja. Asta e întrebare sau e rugăminte? Sau e dorință? Rugăminte, rugăminte. Bine, consideră că n-ai spus-o, că n-are cine să-ți o îndeplinească. Altceva. Da, domnul Barbu. Bună seara, mulțumesc. Da, mitică. E depășit momentul cu să nu mai fim conduși de comuniști. Suntem la 30 de ani de la Revoluție. Acum o lege a lustrației este lipsită de conținut. Lucrurile astea erau valabile atunci, 91, 92, 93. Da, acum, corect, ce corect. Să... Acum nu mai e niciun comunist la putere, corect. Domnul Barbu, știți cum e? Noi venim cu niște reguli din astea să nu mai fim conduși de ăia. Problema de fond este că oamenii care ne ajung acele funcții să îndeplinească condițiile de formă și de drept din lege și să aibă competențele... Bravo! Următoarea întrebare! Alo! Da, Dorina, ești în direct! Da, alo! Da! Bună ziua, domnul Barbu! Bună ziua!
Am și eu o întrebare pentru cei de la AUR. Pentru domnul de la AUR, da. Scuze că nu i-am reținut numele. Domnul Titi Stoica. Așa, domnul Stoica, dacă ei pozează atâta apărător și atât de drept și pentru popor, vreau să știu de ce nu inițiază dânsii nu semnături pentru emiterea președintelui ales de 6 milioane de oameni, ci semnături pentru speciale care sunt acordate parlamentarilor senatorilor. Alea s-au s-au rezolvat de mult, doamnă scumpă. Sunt anulate de mult. Acel text de lege a fost aprobat. Ba da, doamnă, sunt anulate de mult, doamnă, credeți-mă ce vă spun. De fapt, indemnizațiile speciale ale parlamentarilor au fost scoase din lege în februarie 2020. Mulțumesc mult, Dorina, îmi pare rău. Așa este, dar stați un pic, vedeți că a fost atacată legea, din câte știu eu, la Curtea Asta e altă discuție, e o procedură juridică constituțională. Bine, dar... hai să mai câștigăm timp, Mitică, o întrebare, repede. Cătăline, salut, ești în direct la București, zi. Bună seara, domnul Barbu. Bună seara. Mulțumesc frumos pentru intervenție. Mulțumesc domnului Coarnă. Acum două seri a fost mai într-o emisiune care a spus realitatea morților din România, care sunt 400-700 pe zi. Iar întrebarea mea este, PNL-ul, având procentaj mult mai mic față de PSD, de ce atâta ține de putere? Mulțumesc mult pentru întrebare. Mai e timp de răspuns, Paul, zi repede. Nu mai e timp, Mitică, îmi pare rău, s-a terminat emisiunea. Nu mai e timp, trebuie să fac și o legătură a colegilor de la... Doamne ajută să fiți sănătos. Cum? Doamne ajută să fiți sănătos. Doamne ajută să fim sănătos. La revedere, toți... sănătate, la mulți ani sărbătoriților. Doamne ajută. Mulți ani tuturor sărbătoriților. Rămâneți cu bună România, cu Răzvan și cu Radu. Dacă ne ține Dumnezeu sănătoși, că doar acolo ne mai e speranța, ne revedem mâine la ora 16. Toate cele bune.